stau tăcut pe gânduri, mă gândesc la ce-am trăit, la cei ce am urât și la cei ce am iubit. Realizez puțin uimit că de multe ori iubirea am arătat-o pentru oameni care nu știau menirea. Știu, viața e doar o călătorie, pentru unii e mai lungă, dar pentru nimeni pe vecie. Am înțeles rapid că trebuie să las ceva în urmă și o bucată din ce-am fost prin versuri vreau să rămână. Știu că nu-i ușor să n-ai pe nimeni când ți-e greu, de asta pun în piese din medicamentul meu. Am trecut și eu prin multe fără să am ajutor. Știu cum e să ai un prieten și să fie profitor. Știu cum e să fii vândut de prieten pe la gardă. Știu cum e să fii trădat de o femeie oarbă ca să vadă că în tine e iubire și ai dat pentru o viață doar să fie lângă tine. Știu cum e să ai părinții bolnavi și doare că într-o zi vor pleca cu ei să rămâi tu oare. Știu cum doare dorul, parcă n-ai mai vrea nimic, doar să simți îmbrățișarea ce te-ar face liniștit. Știu cum e să stai aproape de telefon, că poate o să te sune și de asta nu ai somn. Știu cum e să n-ai niciun leu măcar și să dormi pe o bancă în parc la umbra unui stejar. Am trecut și eu prin multe, chiar de nu am ani prea mult, și am înțeles că în lumea asta mulți idioți se cred prea culți. Am înțeles prin muncă poți obține ce dorești și aleg să nu dorm nopți, să vă las vouă povești. Luptă dacă vrei să ai azi mai mult ca ieri, iar în visul tău cel mare să nu încetezi să speri. Nu știu dacă am reușit, dar am să văd cu timpul, cert e că prin muzică mi-am găsit eu echilibrul.